Ce-ți faci acolo? El la lumânare. Ce-ți face? Da, el la lumânări la astea. Anda, trebuie să-i tai în formă de cruce. O bucățică de aici, una de acolo, una de acolo și una acolo. Și acum, o pe acolo. De unde ai tăiat? De la spate. Dă-te din cadru. Nu vrei să mă vezi și pe mine? Hai, Nu-i dai prea mult să las Ia, pe ia. păr. Ai, cred că... Uite, ia, ți-am făcut ceară, vezi? Da? Nu pune. Așa, pune acolo. Acum pune și de... Hai și-mi dori. Așa, și acum? Ei, de aici. A, de pe într-o parte și de pe Da, nu vreau Bine puțin. Andrei, ia uite! Ia! Tu știi că te-o mai toți mame, nu? Așa, tati. mașina, dar nu... Și atunci cum ai stat la mașină? Eu pus muzică, dar era nu mai tunde, mamă. Băițel, băițel. Uite! Hai să batem așa din palme. Hai! Uite ce pus, mă! Hai! Hai, du-te, mă, Andreea! Hai! Deja e mofturici. Mama, cine până la asta? E bun așa? Elena cu șara? Da, tu știi, trebuie să o strângi acolo, acum, grămadă. Să topești, acum și turnați un pic din aia acolo. Da, pune pe masă și lasă-l pe el. Ah, el, dă-te. Pe pătuți, dacă vrei. Ia, lasă-l pe el jos, vezi ce... Da, dar nu cred că poate jos. Nu, acum așa să-l ții în braț. Da. Primele 3 lucruri, nu? Da, trebuie. Hai, ia ceva de aici. Ce vede, stai Dar să nu mai pune vadă. mâna ca să Păi nu nu, influențezi, lasă. Stai mai, Anda, că nu le are pe toate la vedere. Trebuie să-l pui jos, nu ia, vezi. Ia. Wow! Mirul. Să știi că și mine tot vreau să fac. Nu tu. Ai vrut? Nu. Hai, dă-mi mie. Hai mie. Hai să mai luăm una. Hai să mai luăm una. Andreiețu, Hai, hai să mai luăm ceva. mai alege ceva. Ce mai ai de aici? Zi banii, dacă mă fac popă, oricum am. Așa. Pixul. Ce mai ai de acolo? E tradiții deja în familie. Stai. Nu? Lăsați. Mașina! Oh. Păi dacă ești popă, ai cu ce să faci, să scrii și normal că-ți trebuie. Ui! Mami, cred că... Ai în ce să pui pomana. Da! Ce mai e? Hai, ce mai e? Și-o luat și icoana înainte. Ei, Nu, lasă, iconița o luat. altceva, hai. Da, păi moștenire de familie, tata. Vrei toate? Sensoare. Hai, ia banii, hai, ia banii. Nu le interesează. Să nu inventați ca Andrei, că nu știu unde. Foarbe și le luat toate. La banii nu trebuie. Nu. Nu, uite, la bani vezi că nici nu se uită. Zic, oricum o să am bani cu Neinteresant. meseriile astea. Cu meseriile astea. Zic, bravo, Andrei, să crești mare, să fii sănătos și să-ți ajute Domnul să te duci acolo sus, așa, unde ți-ai ales tu. Ce înseamnă asta? Asta e că am eu pe telefon acolo. Da. Uite, eu acum Eu am pus cu gândul ăsta în zi pentru... biserică. Și asta? Îi place cartea asta? Da, o Și cheia din la mașină? O să aibă mașină sau ce? Nu, vrei. Deci banii nu ne interesează. Uite, pun eu la... Poți să-ți spun asta? Nu la mâna asta, că aici are o chestie. Mama, ajută-mă. Hai, Andrei, ce e? Uite, stai să te dăm cu mil. Ce-o Uite rămas, așa. nu? Uite așa. Uite-mă și pe mine. Dar au rămas chestii faine, uite, iei banii, Uite așa. casă. Aș fi mic. Așa să dăm, uite. Nu vrei? Hai să ne dăm așa cu mil. Zice, lasă-mă cu Uite, mă dau eu. Uite. Vezi? Și acum te dăm. Gata, te lasă în pace. Trage-o de nas, trage-o de nas. Hai să băgăm, dar nu știu la ce băgă să pune. Poți să-ți îmbrățara? Dar lărgești-o prima dată și după. Nu intră așa. Nu, voi nu înțelegeți. Ce-ți face, Irina? Hai. Ia pune tu acolo. Hai. Care? Nu știu. La care vrei? Asta? Da. Stai un pic. Lasă-mă un pic. Hai, lasă-mă să spun asta. Veriță? Chiar e căciulița. E somn, da. Căciulița acolo. Hai. Chiar e căciulița de la Doamne, Doamne. Ne. Lasă-te la nana acolo. Da. Da, Este aproape. aproape.
Hai, faci. Hai, gata.